serios? Ce răbdare? Te sun că am văzut că ai pus anunțul ăla pe Facebook cu ceva role vechi și așa. Ah, rolele cu aparatul, da, e un pic de vreme l-am pus. No, deci astea-s? Astea-s. Dar cum a ajuns la tine? Un vecin care lucra în amenajări. Și într-un pod acoperite de praf erau aparatele și rolele. Și zice, decât să le arunc, mai bine m-am gândit că ți le aduc să le vezi, să te uiți peste ele. Aha. Uite, să vedem acum cine filmează. Stai așa. Uite cine filmează. Acum să vedem cine filmează în spate. Cine e omul din spatele camerei? Salutare și bine v-am regăsit la emisiune. Filmul Pelicule de Familie, făcut de colegul și prietenul meu Dan Curean, a prins zilele filmului românesc la TIFF. Felicitări și pentru asta, dar felicitări în primul rând pentru film. Un film care s-a născut dintr-un anunț pe Facebook, unde se nasc toate lucrurile bune în ultima vreme. Cum a pornit aventura și e un film cât o investigație. Poți să-l numești film sau poți să-l numești investigație. Nu se exclude. Nu știu, fiindcă n-am pornit cu intenția, sau când am început să lucrez la filmul ăsta, n-am pornit cu intenția ca filmul să arate în felul ăsta. Și într-adevăr, așa cum am menționat, un banal anunț pe Facebook de la un amic, știm tot, cu toții, prietenul Bob Rădulescu, dar anunțul mi-a atras atenția. De ce? Fiindcă era ceva, cum să zic, misterios așa și emoționant acolo. Respectiv, era vorba de o serie de role, câteva role de peliculă de film, abandonate, uitate și salvate de la coșul de gunoi de un muncitor, un om care lucra acolo într-o mansardă veche, într-un pod din Cluj. Și așa cum zicea Bob, omul a avut un pic de discernământ și a zis, de ce să arunce lucrurile alea la gunoi? Mai bine, poate că este cineva care e interesat de niște role vechi de film. Și așa au ajuns rolele la Bob. Și atunci Bob, după ce l-a ținut el la rândul lui, nu știu câte luni, ani, în beci, dacă bine am înțeles de la el, a ajuns la momentul în care a zis, totuși, hai să vedem ce facem cu ele, și a lansat un anunț. Și anunțul zice așa, cine poate, cine știe, cine ar putea repara, pe de-o parte că era și, pe lângă rolele alea de film, erau și două aparate vechi de proiecție, două aparate de proiecție din modelul constructiv, se vedea că erau făcute undeva în perioada interbelică. Deci, 18 sau 20 de role de film, cine poate să repare respectivele aparate, și sigur așa cumva mi-a atras atenția, fiindcă prin colegii mei, prin cei cu care lucrez, știam că există posibilitatea ca acele pelicule de 8 mm să fie digitalizate, să vedem ce-i pe ele, că de fapt despre asta vorbim. Și așa l-am luat pe colegul și prietenul nostru Nelu Bentea, tata tuturor conversiilor de pe peliculă pe digital, și i-am dat lui casetele, rolele de film. Și, sigur, am fost și eu curios să văd ce poate să se ascundă în acele role, ce puteau să fi rămas marcate în memoria celor pelicule, și tot așa au mai stat peliculele la el o grămadă de vreme, până când s-a început digitalizarea. Și, sigur, eram foarte curios să văd ce-i pe ele, dar până la urmă mi-am cumva reținut curiozitatea respectivă, fiindcă mi-am dat seama că, necunoștind, adică misterul ăsta, faptul că nu știi ce e pe ele, e poate mai fascinant decât ce e pe ele. Și atunci am zis, ca un experiment, nu vreau să știu ce e pe ele, vreau să am, cum să zic, să le văd pe toate, să am surpriza aia, să văd ce poate să fie pe rolele respective. Se întâmpla ca să organizeze Facultatea de Teatru și Film, la momentul respectiv, un
simpozion, un congres, o conferință de, de cercetare care avea titlul foarte sugestiv copy paste, adică o conferință care avea ca temă revalorizarea arhivelor, a arhivelor vizuale și transpunerea lor în demersuri artistice. Zis, ok, asta e momentul în care poate trebuie văzute acele pelicule. Și atunci, la acea conferință care se întâmpla în 2017-2018, am lăsat surpriza descoperirii a ceea ce este pe, înregistrat pe aceste role de film pentru momentul acelei conferințe și m-am gândit să fac cu acel aparat original, reparat de colegul Bentea, un aparat construit cândva în perioada interbelică, cu el reparat, să proiectăm în direct, să vedem în direct ce este pe acele role. Și ce trebuie să spun, erau 18 sau 20 de role, nu mai știu foarte exact. Pe ele erau scrise foarte sumar, mă rog, în interior, prin niște bilețele, în limba maghiară, niște nume, niște, mă rog, coordonate din astea generale, dar nu ceva concret de care să te legi și pe care să încerci să cauți mai departe, având informațiile respective, dar erau mici, cum să zic, elemente de când, anul și locul. Și sigur era foarte spectaculos și provocator să vezi că prima rolă sau cea mai veche rolă este din Budapesta 1942. Budapesta 42, asta însemnând din perioada războiului. În rest, celelalte erau marcate Cluj, Coloșvar, anii 60, 62, 65, până se lungeau filmările. Ultima părea să fie în anii 76, 77 sau ceva de genul ăsta. Și în fine mai era o rolă care părea că e pierdut acolo și n-avea ce să caute acolo, scria Câmpina, copilărie Câmpina. Ce să caute la Câmpina o familie de maghiari și așa, am zis că o fi o greșeală sau așa mai departe. Și atunci am lăsat pentru momentul ăla al proiecției de la respectiva conferință, am început cu Ciudățenia, cu pelicula de la Câmpina, ca să las, sigur, ultima rolă la proiecție, cea de la Budapesta din 1942. Ca să înțelegeți, o rolă de 8 mm de dimensiune, asta cam asta este formatul, are cam 7, 8, nu știu, 12 minute, ceva de genul ăsta. Acum depinde cât e și de plină, cam ăla e ordinul de mărime. Poate chiar, da. Între 9 și 12 minute, să zicem. Și atunci am proiectat și toată lumea din sală avea aceeași emoție pe care am avut-o și eu și ei să fie martori la oare ce este, ce se întâmplă, în ce găsim pe acea rolă. Și cred că aia a fost cel mai frumos, când imaginația îți fabrică și te gândești cine sunt oamenii, ce o să vedem, ce găsești, ce bijuterie găsești, ce lucruri ascunse și ne, să zicem, inedite găsești pe proiecția respectivă. Și într-adevăr, proiectăm rola de la Câmpina și vedem că de fapt este filmul unei familii, filmări de familie, de acolo și titlul filmului, Pelicule de familie. Dar și organizată filmarea respectivă ca o zi a acelei familii. Și descoperai că e vorba de fapt de o familie cu doi copii, o fetiță undeva la, nu știu, 3-4 ani și un băiețel cu un an, doi mai mare decât. Și sigur, surpriza a fost să vedem că era într-adevăr la Câmpina și am și verificat după aceea de la oameni care locuiau în Câmpina și au recunoscut ceva străzi acolo și vedeai doi copii și adică ziua, o zi de dimineață până seara acelei familii, acelor copii, cum se îmbracă, se trezesc, mănâncă, ajută în gospodărie, se joacă, se dau cu trotinete, biciclete, era, cum am zis eu, sau mi-aduceam aminte de filmele cu Pistruiatu,
cu pantalonii aia, cu lungi scurți și cu bretele și cu bicicletele alea. Și era foarte bine, foarte interesant filmat. Adică nu era o joacă. Se vedea că există noțiuni de hai să zicem, de cinematografie minimale. Era filmat curat, un minim montaj, era aproape un film, deși se vedea clar că e un film de amatori. Surpriza a venit în momentul în care pe o fotogramă din aia de developare se vedea că filmarea este dinainte de cea de la Budapesta, ci este din 41. Deci cumva, fără să știu, am proiectat în ordinea cronologică. Și după aceea a venit și a doua rolă la proiecție, ca să vedem că este continuarea acelei prime role, o zi din viața familiei respective. Se vedea clar că copiii sunt aceiași copii, aceleași jocuri, sigur altele, fiindcă se vedea acolo și imagini de iarnă. Am înțeles că în 42, în timpul războiului în Budapesta, a fost o iarnă crâncenă, erau ghețuri acolo. Era, dacă n-ar fi scris, n-ai fi spus că e la Budapesta să vezi zăpadă mare, copii cu patine jucându-se pe acolo și așa mai departe. Și astfel s-a născut, să zicem, prima vizionare, prima descoperire cu ocazia, cu prilejul acestui congres, acestei conferințe de cercetare. Intenția ca din acel material, din acea arhivă, să mă gândesc să valorizez cumva artistic respectivul material brut. Și așa a început. Ce făcusem până acum avea un alt tip de subiect și a fost prima dată când am folosit arhiva. Deși în exercițiile și în ceea ce facem noi la masterul de film documentar, arhiva și reconsiderarea arhivei e importantă. De ce? Fiindcă ea, și mai ales arhiva de familie. Nu vorbesc aici de arhive din astea impersonale, deși și astea sunt foarte interesante și arată complet altceva decât aveau la scopul inițial. Ori arhivele astea, home movie-urile astea, filmările astea de familie, au ceva unic, acela de a surprinde și de a avea acces la surprinde intimități. Și din punctul ăsta de vedere, această experiență de acum, de la filmul ăsta, folosind arhivele, m-a făcut să redescoper și să revalorizez potențialul, de fapt, acestor arhive. Fiindcă, de fapt, orice imagine, de fapt, pe care noi o stocăm, din momentul stocării, ea e deja arhivă. Am descoperit același lucru văzând, și de asta pot să zic că întotdeauna cu tot ce am filmat de mai bine de 30 de ani, nu am încercat să nu șterg, deși condițiile ne forțau să, la început, n-aveai condiții, nici acum nu ai suficient material de stocare. Asta aici vorbesc de televiziune. Și aveam la început câte o casetă pe care o înregistrai de 20 de ori și așa. Deci am știut, am avut întotdeauna cumva, am conștientizat faptul că momentele alea, clipele alea unice înregistrate, alea trebuie să rămână, fiindcă ele au ceva de spus. Nu doar strict pentru scopul inițial, rapid,
imediat pe care îl avea la început. Și nu odată am folosit, am revalorizat lucruri filmate poate cu 20 sau chiar 30 de ani în urmă. Și eu la fel, chiar despre festivalul acesta la care sunteți voi prezenți. Da. Și sunt fericit că Tăvălă, da? Cluj are, da, o arhivă bună în sensul ăsta. Da, da. Da, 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 da. Asta e, fiindcă, de asta spun, până la urmă, o arhivă bună e ca un individ cu o un individ, ca o ființă cu o memorie puternică și sănătoasă și implicit cel care are lucrul ăsta e un tip și cu identitate puternică. În momentul în care n-ai arhivă, ești ca un tip care bolnav cu dizabilitatea demenței sau a Alzheimerului. Trăiești în gol, doar pedalezi. În momentul în care arhiva ta există acolo undeva, știi cine ești, te raportezi și ești cineva, ai identitatea ta în raport cu lucrurile alea pe care le-ai trăit. Mai departe, sigur, m-a fascinat, să zicem, estetica aia a filmării de peliculă. Și, deși, sigur, erau filmări comune, filmări de familie, exact cum ne filmăm noi acum cu telefoanele, familia sau surprinde momente de la aniversări și așa mai departe. Așa erau și aceste pelicule în care se vedea, de fapt, viața unei familii. Se radiografia o familie. Sigur, mai departe, după ce digitalizarea a mers și s-a dezvoltat și am început să văd tot materialul, mi-am dat seama că, de fapt, sunt conservate și arhivate acolo, nu disparat, ci destul de, să zicem, consecvent și ordonat și disciplinat, tot parcursul pe durata a cât din 40 până în 70, 30 și ceva de ani a acestei familii. Sigur, a fost o muncă, poate aia a fost cea mai frumoasă muncă în momentul în care descopereai, încercai să înțelegi cine sunt cei de acolo, ce fac. Sigur, acum ce fac era clar că erau lucruri din astea de familie, domestice, casnice, din interiorul acelei familii, dar să încerci să vezi cine sunt oamenii ăia, ce fac ei, cine au fost ei. Sub aparența acelei familii comune și surpriza, și aici divaghez puțin, surpriza a venit să văd că de fapt este o familie aproape ca și a mea. Fiindcă, deci, a început, am descoperit că, de fapt, era familia cu cei doi copii, fetița și băiatul, dar fetița aceea se vede ulterior că e tânără, studentă, probabil, sau elevă, și mai departe o descoperim la rândul ei mamă. Mamă cu doi, trei copii se vedea acolo. Nu, de vreme ce apăreau consecvent, am dedus că ori fi copiii respectivi. Deci se vedea povestea unei familii din Cluj cu ieșirile de la Budapesta, de la Câmpina, pe care erau neclare sau de neînțeles. Sigur, cu excursii la Budapesta, grădina zoologică, picnicuri, aniversări de familie, petreceri, sărbători, foarte multe călătorii și drumeții din astea în natură și cam atât. Ori, asta ziceam, povestea poate, sau momentul cel mai fascinant a fost acela, al descoperirii, a imaginării acelor lucruri care erau în spatele familiei. Am văzut, de fapt, că la foarte multă lume la care povestea, păi ce faci, păi uite, încerc să digitalizez și despre ce e vorba. Uite că casetele, rolele astea pierdute, abandonate și ce pe ele. Și toată lumea era fascinată, de fapt, exact cum am fost fascinat și eu de povestea respectivă. Și atunci acolo s-a născut cumva un al doilea punct de plecare. A zis, fascinația asta are ceva, necunoscutul ăsta are ceva, deși, repet, filmări complet banale, comune, exact ca ale familiei mele. Am descoperit aceleași locuri de picnic, aceleași locuri de joacă, aniversările se derulau la fel. Aceleași jucării, aceleași jocuri, aceleași haine, aceleași mașini. Am descoperit că, dar tot așa, cu o muncă de investigație, care a pornit de la... A fost o investigație ca un soi de detective story din asta, o arheologie a acelor pelicule,
fiindcă tot mai descopeream detalii. La prima vedere, da, ceva comun, dar pe măsură ce reveneam, mai descopeream încă un detaliu. Și un detaliu a fost să descoper că ei aveau, schimbaseră sau apăreau mai multe mașini acolo. Acum nu dăm firmele, dar acele mașini ale vremii de atunci și ale erau câteva numărate pe degete și am descoperit că, de fapt, ei aveau sau apar un număr acolo de mașină care era cu doar câteva numere diferit de numărul mașinii mele. Unul Cluj, mi-aduc aminte și acum, 6426, era o Dacia 1100 verde și acolo aia era o Dacia 1100, cred că gri, după nuanțele alea, și era unul Cluj 6083. Și am zis, băi, poate că cu oamenii ăștia ne-am intersectat, noi am trăit în același univers acolo, dar nu știam, nu-i cunoșteam. Și de acolo a venit, s-a concretizat puțin, s-a dezvoltat tentația asta să merg mai departe. Și prima tentație a fost cumva să văd acele filmări care puteau fi ale mele, puteau fi ale oricărei familii care trăia de la vremea respectivă. Cu diferența că, sigur, erau filmări, atunci nu erau, evident, ca să înțeleagă și cei care poate sunt mai tineri decât noi, că la vremea respectivă nu exista internet, nu exista televiziune decât 2 ore pe zi și una singură, și care avea un anumit tip de program dedicat exclusiv propagandei personale și așa, a orânduirii comuniste. Deci camera nu existau. Nu exista. Camera video nu era inventată, nu existase. Nu exista la momentul respectiv, dar, într-adevăr, existau aceste filmări pe peliculă. Și mie mi-erau destul de familiare, fiindcă pasiunea pentru film, până la urmă așa am început-o, ca hobby. Am făcut și eu fotografii de elev, eram cum ar veni fotograful clasei, după care, având șansa să fiu coleg cu băiatul instructorului de la Cineclubul Studențesc, domnul Valentin Grancea, așa, practic, de elev am început să merg la Cineclubul Studențesc și așa am învățat să filmez pe peliculă, de fapt. Și, într-un fel, acestui hobby, practic, îi datorez și, să zicem, drumul ulterior care a ajuns în televiziune. Cariera fulminantă, am putea spune. Fulminoasă, i-aș zice. Nu, fulminantă în sensul în care, dacă privesc înapoi, eu mă bucur de ce am făcut și dacă asta e fulminant, da, accept termenul. Ia ca cu mai bine de 30 de ani în urmă, exact acele jocuri, acel hobby, de fapt, început din perioada școlii, joaca pe peliculă, filmările pe peliculă, filmele făcute atunci la nivel de elev, practic, au generat ulterior și să zicem, profesionalizarea acelei pasiuni. Zis că trebuie cumva să valorizez mai profund, să tot, să zicem, copt ideea, dar ideea inițială a fost să folosesc cumva acea viziune din interiorul unei familii, o viziune unică, fiindcă la vremea respectivă, așa cum spuneam, nu existau aparate de filmat. Acea viziune din interior, care mie mi-aparținea, mi-era ceva foarte familiar, să o suprapun cu o altă viziune, aceea din exterior a unei familii, în care erai filmat, în ghilimele, erai vizionat, dar de autorități. Adică tu erai în interior, lucrurile se întâmplau în interior, dar ceea ce se vedea interior, sau nu se vedea numai din interior, fiindcă erau și alții care te vedeau din exterior. Și asta era, evident, acea poliție secretă, securitate și mai departe, care de fapt ne supraveghea. Și atunci am zis că în sensul ăsta mă tentează să dezvolt cumva. Singura, să zicem, până la urmă, tentația asta se regăsește în film, așa cum fiindcă tu ai văzut filmul și putem dezvolta aici, într-o singură secvență. Deci am comprimat intenția inițială la o singură secvență. Ideea era să găsesc, cum ar veni, un soi de jurnal, de mărturii și să suprapun pe acele mărturii ale vremurilor viziunea din interior a familiei cu lucrurile casnice, obișnuite și așa, și cu cea rece, distantă a rapoartelor de urmărire. Cam asta era
Steragon. N-am găsit până la urmă acel libret, acel text, acel suport de text, dacă vreți. Dar am zis, cine știe, poate că oamenii ăștia chiar au fost supravegheați. Să nu folosesc doar așa, ca o ilustrație vizuală. Și atunci, pornind de la momentul ăsta, am zis, hai totuși să încerc să vedem cine sunt oamenii ăștia. Și atunci așa a început această, să zicem, căutare, investigație, care până la urmă a dus, a generat, de fapt, filmul în sine. Ai hotărât de la început că vei filma investigația asta? Nu. Nici nu m-am gândit. Doar exact așa din interacțiunile cu amicii, cu prietenii la care le povesteam de chestia, toți aveau, emoția aia, misterul ăla, taina aia, așa. Și mi-am dat seama, multe din căutări, sigur, le-am făcut la telefon. De fapt, ce am făcut? Am început să caut, să scot, am încercat să înțeleg, de fapt, care sunt membrii familiei, am listat niște fotografii și am început să caut din prietenii mei, din cunoștințele mele din mediile maghiare, fiindcă era evident prin notițele de pe, care ar putea poate să-i recunoască. Totuși, Clujul nu e decât un sat mai mare și mai ales în comunitatea maghiară, chiar dacă era de acum 50 de ani, cu siguranță m-am gândit că cineva poate să-i recunoască, mai ales că se vedeau că erau oameni educați, sigur nu oricine putea să aibă o cameră să filmeze și atunci practic am început să caut pe toți prietenii mei, toate legăturile, colegii mei de aici, de la studio, de la TVR Cluj, prieteni care m-ar putea ajuta în sensul ăsta. Și în momentul în care am început să dau telefoane, mi-am dat seama că niște lucruri trebuie, pe lângă că le uit, dar niște detalii, ca să le am, să le pot căuta, trebuie să rămână înregistrate și așa m-am hotărât să înregistrez acele convorbiri pentru uzul personal de documentare. Și mi-am dat seama că, zic aici, mă rog, în spirit de glumă, lucrurile nu se întorc înapoi, n-ai cum să refaci. Ca să nu-l citesc pe un fotbalist celebru într-o așa sintagmă ajunsă celebră. Și atunci timpul nu se întoarce, timpul nu stă în loc, așa că trebuie să profiți de momentul ăla unic al acelor căutări, al acelor interacțiuni care puteau să aducă informații care să ducă mai departe, să găsim dacă există, cine sunt oamenii. Cine sunt oamenii cărora le aparțin imaginile, dacă ei mai trăiesc, dacă mai există urmași și așa mai departe. Și atunci, practic, așa am decis să înregistrez aceste convorbiri, aceste telefoane și, practic, ele încet, încet s-au constituit, s-au articulat așa încet, încet, ca o osatură a acestei căutări, acestei, să zicem, investigații, dacă vrei. Dar e o căutare palpitantă, plină de mister, de încercări, de nereușite. Mm-hmm. Și așa, așa în America, cu fotografii pe stradă, întrebând exact, oamenii. Exact, și ce mi-a plăcut foarte mult, sper că nu o să dăm un spoiler, că tu spui din când în când, uite, aici e ca în familia mea, locurile, cum spunea și Dara, și până la urmă familia asta devine și a ta, cumva. Da, exact, așa e. Sigur, toți mă întreabă, no, și? Adică, acum, vedeți filmul? Ca la film. Filmul documentar e film de viață. Dacă știi finalul, gata, s-a dus povestea. Într-adevăr, povestea până la urmă, încet, încet s-a construit singură. Adică, din momentul în care eu am lansat, n-am avansat, dar practic, cumva, în momentul în care ai tulburat apele, valurile alea au venit înapoi.
și au venit înapoi aducându-mi și ducându-mă mai departe spre alte, spre alte deschideri. Și tot timpul exact asta, asta mi-am dat seama că de fapt e filmul meu, sunt filmele mele, doar sunt alte personaje acolo. Noi, diferit de, de această familie, care, sigur, evident, era de limbă maghiară, noi am avut, am avut aparat de fotografiat, că cu el am început și eu să mă joc, dar, sigur, filme al meu negru mai multe, dar din ieșirile astea mai importante, cum aveau ei filmările făcute atunci când erau momentele și evenimentele mai importante, noi am avut doar 3 filme diapozitive color. Și cumva semăna, cumva îmi și imaginam cum, cum făceau ei proiecții după ce filmau, developau, se adunea familia, să vedem ce a ieșit. Și se închide lumina și merge proiectorul fără sunet, fiindcă evident nu erau captat și sunetul sincron, nu era tehnica care să capteze sunetul sincron. Cam așa ceva făceam și noi. Aveam doar 3 filme de... Am avut în toată copilăria noastră 3 diapozitive, filme diapozitive color, care însemna 3x36 de poziții. Și alea erau păstrate cu sfințenie, adică erau foarte prețioase, pentru că erau scumpe, dar nu le găseai și așa. Și atunci, din vreme în vreme, mai organizam și noi diaporame și stingeam lumina, puneam diaproiectorul și ne intram în lumea aia magică. Și așa mi-am imaginat că se petrecea și la ei. Și mers într-adevăr în această căutare și practic cu confruntarea personală cumva a acelei lumi care de fapt este și lumea mea. Am descoperit afișa mea. Mai trebuie spus și n-am făcut asta că lucrurile au fost îngreunate și de faptul că acolo erau doar imagini, nu era și sunet. Da, nu era niciun sunet. Foarte clar că pe peliculă nu se auzea nimic. Doar țăcănitul ăla de o paradă care și cumva creează atmosfera aia, ambianța aia de imersare, de fapt, în lumea aia din trecut. Și de, și de acolo vine magia aia cinematografului și a, mă rog, filmului, de fapt. Ce am apreciat foarte mult e faptul că nu ați lăsat nimic pe din afară. Toți membrii familiei au fost căutați, ați umblat în mai multe locuri. Și s-au deschis și aici ca să doar... Și mergeau din pas, da, din pas în pas. Acum, sigur, filmul e un pic și joacă la montaj și pentru, să zicem, fluiditatea discursului și a narațiunii, niște lucruri, să zicem, poate că, virgulă, cronologic, nu s-au întâmplat chiar așa. Dar, în esență, așa e cum, așa s-au derulat lucrurile, așa cum se vede în film. Dar ca să dau un exemplu, ce înseamnă că s-au întors, am făcut valuri și s-au întors. Sigur, am mers, am căutat cu fotografii pe stradă, nimeni nu recunoștea nimic în zona aia în care presupuneam noi că... Unde, de fapt, s-au găsit rolele. Ce era iarăși frustrant, că acel muncitor care-i dăduse, care a salvat, de fapt, rolele și care ar fi putut spune unde, din ce casă le-a recuperat, ca să mergem direct acolo, nu mai era de găsit. Bobul mai avea numărul lui, că era undeva din Moldova, pierduse contactul, schimbate cartele, nu mai exista. Și atunci, practic, a fost efectiv o căutare vizuală, cu confruntare efectivă pe străzi, pe casă. Pe fotograme, de fapt. Pe fotograme și iarăși tot un exercițiu din asta sau o experiență inedită. Sigur, fac o paranteză. Eu am mai făcut filme documentare, dar nu ca acesta nu am mai făcut. E și, sigur, foarte personal. Și e altceva decât am făcut, inclusiv la nivel de cum am făcut montajul și cum am avansat și așa mai departe. Dar ce am descoperit ca o experiență unică în producția asta a fost acea, cum să zic, vânătoare în fotogramă.
Adică fiecare fotogramă era importantă și s-a dezvăluit în această intimitate a juxtapunerii tot felul de picturi, efectiv o experiență estetică absolut deosebită. Am un plan și să asociez acestui film o expoziție de fotografie exact cu titlul ăsta, Intimitatea juxtapunerii, unde de fapt ce am făcut? Nu am făcut eu fotogramele alea, nu le-am fotografiat eu. Eu doar am extras din universul ăla filmic, din zona aia lipiturii peliculei, cu toate imperfecțiunile alea, cu jocurile alea de zgârietură, de scotch lipit și smuls sau arsură și așa mai departe. Deci, practic, fac o paranteză, mi s-a părut ceva care seamănă cu un anumit tip de proiect fotografic, am aflat ulterior, deci nu pot să zic că m-am inspirat, de un fotograf care nu merge pe teren să fotografieze în lume, ci intră în programele astea de Earth, navighează acolo și fotografiază de acolo, din spațiul ăla virtual. Acolo își găsește, de acolo decupează, practic, felia, fotogramă. Cam așa am decupat și eu niște fotograme, de fapt, din intimitatea asta a fotogramelor care formează, de fapt, discursul vizual. Și îl luați și pe cel care se uită la film cu voi în procesul ăsta și simte aceleași emoții. Adică eu mă uitam la casă să văd dacă acolo e bucata aia spartă în zid, dacă strada aia până în capăt îmi imaginam și cum arată acum strada și dacă lucrurile se întâmplă. Și emoțiile cumva sunt și ale celor dacă care zici se că ai trăit chestia aia, înseamnă am bifat-o. Asta a fost foarte important și asta am căutat cu să zicem, obsesiv. Să încerc cumva să reproduc stările mele prin care am trecut în momentul ăla al căutărilor. De aceea, de exemplu, dădeam telefon într-o grămadă de mai multe persoane. Nu-mi răspundeau pe loc. Și vedeam că mă sună înapoi numărul și am zis, n-am cum să-i răspund până nu știu că pot înregistra, fiindcă s-ar putea să-mi zică surpriza și să pierd momentul ăla. Și fără momentul ăla, poate moment important din căutarea aia se duce. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, din momentul în care am încercat să merg mai departe, am zis aici trebuie să fiu foarte atent și să nu pierd niciun moment. Și eu să-mi creez mie condițiile, să fiu eu în această căutare, știind totuși că totuși mă filmez, înregistrez experiența de viață. Motiv e starea vremii, meteo, dar e starea da. Vremurilor, de fapt, acolo. Da, mă bucur că ai sesizat și asta. Asta era tot din joaca principală în care mă gândeam ca pe lângă rapoartele alea de securitate să alternez și cu banalul acelei perioade și am și căutat mult în arhiva radio să vedem care puteau fi acele repere cele mai, să zicem, banale și care nu transmit nimic, doar că există. Cu durere am renunțat la cotele apelor Dunării. Da. Și la sunetul telejurnalului. Și la el apare la un moment dat. Da. A fost un demers în care ai aflat dacă la început oamenii aceia ne erau străini, după aceea ne apar umani, prea umani, ar zice un filozof. Oameni.
Sunt oameni și, practic, apropierea a putut veni doar, doar cu timpul, doar după ce i-am cunoscut și am intrat în... am descoperit poveștile lor. Și tot așa, ca să revin la valuri, că am sărit. Deci căutam, nu? Am căutat pe stradă cu fotografii și cu colegii de echipă, care chiar sunt aici, cu Aida, vine ideea. Dar de ce nu o întreb și pe colega noastră, care ea ar putea fi... Ah, uite, și așa am mers mai departe. Colega noastră, Andreea Ghiță, iarăși, și ea mai departe a dat mai departe. N-a venit nimeni cu nimic, după care, la un moment dat, tot așa s-au întors informațiile de unde nici nu ne așteptam. Deci, ideea e că, tulburând, cum am spus, realitatea, provocând-o, pișcând-o, ea până la urmă... Mie îmi place principiul ăsta al fizicii și matematica aplicată în creație artistică. Principiul ăsta al fizicii zice așa, al acțiunii și reacțiunii. Reacțiune. Adică dacă îți dau un pumn, tu îmi dai un pumn înapoi cu aceeași forță sau în sens invers. Și care dă mai tare ăla. E, cam așa e și cu joaca asta cu realitatea. Deci dacă tu provoci realitatea și dai impulsuri, ea la un moment dat îți va răspunde, îți va da răspunsul advers, adică reacțiunea. Și cu cât te zbați tu, chiar dacă notul ăla câteodată e în gol, până la urmă îți vine înapoi și reacția, și asta în sensul genul ăsta de provocare înseamnă a-ți continua povestea, a merge mai departe pe fir. Și până la urmă, pas cu pas, de unde nici nu mă așteptam, povestea a mers înainte. Și cu fiecare, să zicem, moment în plus, lucrurile deveneau din ce în ce mai cu o experiență personală mai bogată, mai profundă în ceea ce mă privește. Și asta am încercat și în film, să transpun cumva emoția aia personală pe care am avut-o căutând, de fapt, cine sunt cei și cui, cine sunt oamenii, ce povești ascund acele role aruncate la gunoi și salvate prin, inspirația unui om de bine. Cât a durat demersul ăsta? A fost an bun. Deci anunțul, cred că l-am văzut în 2017. Deci ea ca mai bine de... S-a întins, nu pot să zic că am lucrat tot timpul asta, sigur... mai puțin la început, după aia s-a accelerat povestea, dar s-a întins pe uite, suntem 2024, 6-7 ani. Și asta, până la urmă, iară spune ceva, poveștile astea așa se coc, nu le coci tu. Și nu le poți grăbi. Și nu le poți grăbi, fiindcă altfel nu... Adică nu sunt. Dacă le grăbești, nu se articulează, nu se coc ca povești. Și aici îmi vine experiența celuilalt lungmetraj pe care l-am făcut, a cărui producție tot așa s-a întins pe 7-8 ani. Vorbesc de povestea cailor sălbăticiți din Delta. Da. Tot pe durata 6-7 ani s-a întins povestea. Nu știu, ar trebui să ne uităm în buletin să vedem câte filme mai putem face. Cât timp mai ai? Ați primit vestea nominalizării la TIFF, sunteți în zilele filmului românesc, alături de multe filme bune, anul ăsta e un an bun? Sigur, e o mare onoare și bucurie până la urmă, TIFF, și a fost, pot să zic, un vis, să am premiera, să fie premiera la TIFF, fiindcă filmul e a Clujului, de fapt. Și Clujul e un personaj, să spunem și, asta. Da, eu sunt clujan,
familia mea adoptivă cinematografic este tot așa din Cluj, sunt clujeni, filmul a Clujului și atunci premiera la TIFF a venit așa ca o bucurie și sigur, deși, și aici trebuie să menționez faptul că filmul e chiar și acum la proiecție Work in Progress, e de aceea și în afara competiției, dar șansa să ai premiera aici în versiunea asta e fantastică și m-a bucurat și pe mine și cei cu care am lucrat foarte tare. În căutarea asta ai aflat lucruri și despre tine, care sunt acestea? Am spus că am plecat sigur tot așa în jocul ăsta paralel. Și paralela venea din aceste universuri, de fapt, ale unor comunități care conviețuiesc în același spațiu, dar practic am descoperit că am conviețuit paralel. E adevărat că vă băteați când erați copii. Da, așa era, da. Vorbim aici, sigur, de comunitatea maghiară. Deci copiii de vârsta mea, ca și mine, doar în care am trăit în același loc și, de fapt, mi-am dat seama, nu că nu știam, dar așa cum a fost poate mai pregnant, că, de fapt, am trăit segregați în universuri paralele. Nu ne intersectam decât atunci când, să zicem, se materializau frustrările cu care am fost educați și reciproc. Și aici am o altă anecdotă interesantă cu un prieten foarte bun, care apare și el în film, care e și el, a avut aproape exact același traseu ca și mine, e și el, a început cu imagine, e și el regizor de film, e și el profesor, regizor de film, vorbim de Robert Locatoș, care e născut în aceea zi și în același an cu mine. Și doar că eu m-am născut la Stanca și el s-a născut la Gine. Deci și așa cumva am fost segregați. Și dacă am avut o descoperire și o bucurie până la urmă să văd și pe parcursul meu este că, de fapt, prin film, prin toți colegii cu care am lucrat, prin toți prietenii mei, acea segregare, acele lucruri cu care am fost educați și care au fost cultivate în comunitățile în care am crescut, s-au depășit. Și barierele astea, cel puțin pentru mine, dar cu siguranță și pentru ceilalți, și prin felul în care am interacționat cu ei, au fost depășite și asta a fost cumva, cum să zic, o purificare, dacă vrei. Ce fain! Și dacă pot să-ți mai spun încă ceva ce am descoperit, te rog. Sigur, am încercat să că am vorbit de securitate și așa, am încercat, dacă tot am mers și am căutat niște dosare, am încercat să caut și dosarul meu și din fericire nu apare nimic. Sau, pentru film nu părea foarte, cum să zic, îmbucurător. Era interesant dacă descopeream că am și eu dosar la securitate și alții care aveau, cum să zic, grija mea sau a familiei mele. Din fericire n-am găsit. Dar asta mi-a adus aminte de o altă experiență, tot așa din liceu, când colegi de-ai noștri au avut probleme. Am fost prieteni, am fost în același mediu și singura lor, cum să zic, vină, pentru care au pătimit destul de mult, a fost că au trimis dedicații muzicale la Europa Liberă pentru muzică rock sau ce era atunci. Și, sigur, asta iarăși am încercat să surprind în film ca să înțeleagă puțin ce era lumea aia, cum era lumea aia în care noi ne-am format, noi am crescut. Era și bine și rău dacă îți găseai dosarul, pentru că mă gândesc că, de exemplu, Cornel Udrea a descoperit mulți prieteni care l-au trădat. Știam asta. Dar Andrei Vișchi a descoperit un dosar făcut aproape ca o piesă de teatru și a și transformat dosarul într-o teatru care se numește Porno,
pentru că nu știa dacă face o dragoste cu soția pentru el sau pentru, sau el, pentru... sau pentru securitate. Dar era foarte sistematic. Asta e cumva același filon de care exact povesteam, interior, exterior. Da, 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 da. Cei de la securitate notau foarte bine, erau foarte de ajutor unui regizor, să știai când intră un personaj, când iese, ce replică spune. În căutarea asta la securitate am primit, sau am apucat, am reușit să consult dosarul Ceveșilor. Dacă tu știi, sau da, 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 cei care nu știu, mai tineri nu știu, asta era un soi de hipioți de origine maghiară, anarhiști, oameni rebeli. Sigur, era asociată cumva și cu o atitudine iredentistă și așa mai departe. Și am citit acolo dosarele alea care sunt... Acum îți vine să râzi, da. Când vezi că, de fapt, se anula un concert, fiindcă versurile unei trupe de muzică avea cine știe ce conținut neplăcut, cum să zic, înfiorător. Te trec fiorii. Da, și, cum să zic, pornind de la felul în care se exprimau în acele rapoarte, faptul că spuneau că sunt nespălați, dorm în canale și... Da. Deci mituri, am găsit, da, mituri cumva de atunci, dar care acum a privit așa înapoi, sunt așa, te pumnește râs. Cum ai recomandat filmul celor care... Ne aflăm în timpul tifului când intră emisiunea asta. Pot să zic că e un film sincer. E făcut cu onestitate, e foarte sincer și dacă are ceva sau sper să transmită mai departe acea emoție a căutării. Dar emoția asta a căutării, pretext, căutarea e de fapt doar un pretext, fiindcă substratul este, se dorește a fi acela al descoperi o lume. Și lumea, o lume pe mai multe paliere. Și palierele astea, pe de-o parte, e cel al trecutului istoric, a unui anumit tip de societate, da? Vorbim de perioada comunistă. Pe de altă parte, e un anumit tip de radiografie a relațiilor interetnice, a acestor, de fapt, comunități care am trăit și trăim aici, poate și acum, din multe puncte de vedere, prin preconcepțiile și prejudecățile pe care le avem segregate. Noi nu ne cunoaștem, eu am avut șansa să-i cunosc, să intru prin prietenii mei, prin colegii mei, așa, și pe de altă parte ar mai fi încă un palier acela al universal umanului, fiindcă poveștile și dramele astea de familie pe care le-am găsit și pe care sper ca și cei care sunt interesați de film să le cunoască și să le trăiască, dramele astea sunt universale și sunt drame mici, aceleași și la fel de profunde. Și vorbim de mă opresc ca să citesc pe un profesor coleg de-a nostru de la arte genului, care zicea, filmul documentar este despre life, love and death, despre viață, dragoste și moarte. Fiecare dintre noi, oricât de banală ni se pare că este existența noastră, familia noastră, că e o familie obișnuită aici, asta pe care am găsit-o. Familia mea e una obișnuită, dar fiecare are acea cum să zic, putere, acea poveste, acele povești cu dramatismele și cu toate încercările lor. Ele există la fiecare dintre noi, fiindcă viața, moartea și iubirea e pentru fiecare și le avem toți noi, indiferent cine suntem. Și de aceea putem empatiza cu asta. Da, da. Dacă reușim să o spunem, dacă reușim să, cum ar veni, să o punem pe tapet ca spectatorul să o găsească, să o descopere. Dacă le ajutăm să o descopere. Alo, să rămână, scuzați de deranj. Vreau să vă întreb, oare nu putem sub nicio formă să vorbim direct, să o contactăm pe doamna aceea care l-a recunoscut pe domnul Varga? Din păcate, doamna RGB nu este cooperantă. A fost de mult și chiar amintirea, a fost chiar în cap.
noastră la ei și doamna ea și mi-a spus, da, dar a fost foarte de mult, că avea, nu știu, sub 20 de ani și mergea și chiar îi ajuta cu mâna de velopat, că era prietena cu fiica domnului, dar mai mult nu vrea să spună. Dar i-am spus că... Respectăm. Ce greu e să dezgrop trecutul și să aduci amintiri din trecut. Da, deci cum a reacționat doamna. Nu știi ce amintiri, ce lucruri, cum să zic, îngropate și atunci mai bine să rămână pentru ea așa. Aida, ce ciudat la filmul ăsta e nu doar că ungurii au fost primii în Ardeal, dar au și filmat primii. Are legătură cu tine faptul că ai ajuns în... Cum ai ajuns în filmul ăsta? Asta e întrebarea, de fapt. Ai zis-o și tu, trebuia să fiu prima care îți exact, din nou să fiți primii undeva. Da, dar vreau în primul rând să mulțumesc tuturor plătitorilor de taxă Radio TV. Nu mai plătesc cu oamenii taxă, nu, termină cu prostie. Nici măcar asta nu știu. Dar pot să, dacă dai un cont, da. Să ne primim. Punem pe burtieră. Întrebarea era cum te-ai nimerit în filmul cu ungurii? Și care a fost contribuția ta dincolo de traducere, pentru că n-aveai ce să traduci fiind fără sunet filmul ăla. Deci da. Emisiunea asta e una serioasă, nu știu dacă este. Știi. Te-ai mai uitat? Deci nu râdem, nu glumim, vorbim serios. Nici măcar când filmez nu mă uit, deci ok, păi dar și plec. Nu. Adevărul este că atunci când m-a sunat Dan, eu credeam că trebuie să merg să filmez pentru TVR ceva. După care nu știam că o să filmez pentru... Bine, nu știam nici că filmul e la exact. Tine, dar... Nu, asta chiar nu știam. L-ai văzut? Nu, dar tu l-ai văzut, apropo că toți faci notițe când că citești cărțile, știi? Acum nu puteai să-ți pui din aia. Mi-am pus sticără pe film. Ce culoare avea casa bandă. Aia în care... Ce culoare? Era alb-negru filmul în primul rând? Nu, nu, unde ne-am dus noi. Ce culoare și dacă, avea ca... dacă ai fi ascultat casa? Interviul dinainte cu Dan, păi nu l-am ascultat seama... că filmam. Asta spun, că știu tot despre film. Da, te-am văzut și pe tine. Mai ai auzit și pe mine că cineva trebuia să traducă. Foarte greu traducea. Eu credeam că tu vorbești română aiurea pentru că știi ungurește. Din film am înțeles că nici ungurește nu știi prea bine. Păi la TVR nu prea știi niciun... Cât de greu era de tradus, adică... Niciodată nu știi. E greu, nu a de tradus niște nume, niște localități care au cam același nume și în română. Foarte greu, mi-a fost extrem de greu. Da. Ideea e că atunci când mi-a spus Dan că trebuie să mergem să filmăm, zice, o să facem un fel de investigație. Că, ce investigație? Păi uite, am găsit rolele astea și hai să mergem pe fir și să vedem care casă de acolo se potrivește, care casă de unde. Păi nu știu, că vedem de pe careva stradă care se potrivește, cercetați el, cam care ar fi zona. Părea prin centru. Părea, așa cam pe la parc, așa pe unde era unguri. Că nu putea să fie la... Ungurii erau peste tot. Ca așa cum. Noi am fost primii. Știu, am stabilit asta. Asta deja. Subliniez, asta e light motiv, știi, ca și în ăsta. Meteo aici e cu... Na. Bravo! Vezi că am fost atentă 5 minute în mat. La început, da. Și a fost foarte comic. Cumva am retrăit anii aia din perioada în care făceam jurnalist de investigație la ziar. Și mergeai și n-aveai voie să faci fotografii sau să filmezi oamenii aia. Și dădeai rec și te duceai așa și nu mai cereai voie. Și se și vede în film, așa că filmez cări și doamna aia, ce, aici nu a fost nimeni, nu e adevărat, dar de fapt fix acolo. Și evident, când am intrat pe poarta casei, era un câine din geam și îl întreb pe Dan, nu mai știu dacă se aude în film, că ăla oare o să muște, ăla o să sară pe geam. Dar tu nu știu, cred că nu, dacă tot e acolo. Și era un câine din asta foarte bătrân, cam ca și curtea și casa, părea din perioada în care o lăsat domnia de-o filmat. Și așa, și zice, no, bine, eu nu o să intru acolo. Evident că am intrat. Dar tu te temi de păsări, nu de câine. Da, implicit, nu am păsări, poate o lua ceva. Cum a fost pentru tine întâlnirea asta cu pelicula? Pentru că, dincolo de faptul că ești un cameraman mediocru la TVR, ai apucături și în zona filmului și te duci la documentar. Ai făcut unul chiar personal și ăsta e din nou un film personal, care, deși lucrează cu arhivă, până la urmă devine al vostru. Este. Ceea ce e diferit la filmul ăsta,
față de alte documentare pe care probabil lumea este obișnuită să le vadă, este că este, arată cei în spate. Adică tot procesul ăsta de cercetare și de... Cât te strofoci ca să faci până la urmă un documentar? Cât trebuie să cauți, te duci pe firul narrativ, adică cauți oameni, te duci pe străzi fără să știi unde te duci. Tot procesul ăsta de căutare, de documentație, că de aia e documentar, până la urmă. Da, de nu te-ai fi gândit n-ai așa? N-ai fi crezut. Și din nou, da, că ai mai avut experiența asta și la altă televiziune de cartier, ai apărut și în fața camerei, nu doar în spatele. Da, tot așa întâmplător, adică... Nu, că erai și personaj. Cum? Da. E grea schimbarea asta? E diferit, da, tot. Te obișnuiești să stai în fotografii, scuze, în fotografii tu te strâmbi tot timpul, reușești să te strâmbi și în multe fotografii pe secundă. Da, e așa zis. Okay. Strâmbă by default. Adică din... Cred că așa m-au făcut, ca să mă mai chinuiesc să mă strâmb, știți? Și atunci nu e o noutate. Lumea nu se așteaptă să fii frumos, că ești strâmb oricum. Dar nu de frumusețe ai vorba. De strâmba, dar nu știi că și toată lumea încearcă să... E, dar de ce? Păi nu mai ai niciun farmec când te vede cineva așa frumos. Corect. Nu mai e rost. Da, și eu am problema asta cu frumusețea. Tot timpul încerc să le spun oamenilor că... Dar nu suntem inteligenți, nu are rost. Nu sunt doar un chip frumos, ci că am și inteligență, dar e greu să demonstrez. Păi era Vasile om frumos. Exact. Cum e și genericul promo, emisiune. Dar să ne întoarcem la pelicula de familie. Să ne întoarcem. Cât timp ai lucrat la povestea asta și... Pentru tine, care au fost cele mai emoționante momente? Că pe Dan îl văd din fața camerei când se entuziasmează și găsește lucruri și povestea îl duce mai departe. Pentru tine, care au fost turning point-urile astea? Pentru mine, în primul fază, turning point-ul era că mi-am dat seama că o să fie film din asta, nu ceva filmare basic pentru... Dar, zis, pe mine mă fascinează chestia asta de căutat și să mă duc să sap. Asta a fost o chestie bună pentru mine. Asta cu pelicula și să găsești într-un pod o chestie asta, să duci pe firul ăsta, eu sincer nu m-aș fi gândit. Adică nu cred că m-ar fi interesat atât de tare. Pentru că eu sunt pe altă zonă. Și ca norocul că Dan a avut această deschidere și a vrut să caute și să mă implice și pe mine, că altfel n-aș fost gestativ nici acum. Corect. Bun. În realizare, felicitări. Apropo, cum ați primit vestea asta cu Tiful? Am crezut că a fost o greșeală, că a greșit numele. Când am primit pe el că o să fiu oaspete. Da, au greșit domnii de la tine. Trebuie să-mi fac acreditat. Păi și nu, și mă duc la petreceri fără să trebuiască să mă duc pe ușa din dos. Oh, dar nu, e foarte important. Dar nu știai că a fost înscris la TIF, nu știam. Că... Și după ce primise mail-ul, cred că la vreo oră și ceva, am trimisese dar poză cu afișul și nimă. Și a fost oricum surprinderea mea și că alt domn profesor cu care am avut șansa și plăcerea să lucrez, domnul Eugen Kelemen, și dânsul este parte din film. Și atunci așa, stoi cu profesor. Cine a mai făcut umbre? Cine? Și cât ați lucrat? Tu cât ai participat din cei 2017, 7, 6, 7 ani? Drept să zic, nu mult. Nu mult de important. Cele puțin important. Părțile bune care au rămas în film. Fără mine nu putea vedea doamna aia și nu vedeam câinile și nu vedeam casa. Păi și nu se traduceau alea. Păi exact. Ți-am zis. Nu mult, dar important. Bravo. Pentru tine, familia aia, cum s-a văzut și cum s-a transformat de-a lungul filmărilor? Eu, drept să spun, din toate cadrele respective recuperate, am rămas cu
cu destul de multe imagini imprimate pe retină care nu au de-a face cu evoluția familiei, pentru că pe mine nu asta m-a fascinat, ci cumva părțile alea din care reieșa comportamentul tatălui copiii. Uh-huh. Adică copilul ăla care cântă la vioară, știi, bucata, mi se pare excepțională, pentru că se vede că copilul ăla era obligat să cânte la vioară și era un fel de play the violin, Charlie, și ăla cu lacrimi în ochi. Deci, cumva, e chestia asta pe care o aveam și mai de mult și, din păcate, o au și acum copiii din ziua de azi. Părinții obligă să facă lucruri. Și asta reieșea și de atunci. Și mai este o parte foarte tare, care îmi place, mie îmi place foarte mult. Lumea a avut de comentat la chestia asta. Este bucata aia cu maimuțica, care e în... Deci, cumva, mi se pare că e relevantă pentru societatea noastră și din zilele respective și din zilele noastre. Și, oricum, istoria nu se schimbă, se repetă, doar împachetat altfel. Ca și Dan, și tu ai un istoric de fotograf care a trecut la videograf. Pentru tine, ce spune lumea aia înregistrată pe peliculă și în ce fel te atrage sau nu te atrage, te fascinează, te enervează felul cum se filma? Pentru că e o altă viteză, e un alt ritm, dar și o altă stilistică. Nu cred că ritmul, viteza sau lucrurile astea ar trebui să fie relevante, ci calitatea și faptul că de vremea aia peliculei sau și a fotografiei pe film era cumva, într-adevăr, era o artă în sine să faci chestia asta de la A la Z. Acum toată lumea are acces. Ai văzut și tu, filmez cu telefonul, care basically prin soft e mult mai bun decât în camerele noastre. Dar atunci trebuia să ai o maestrie, adică nu îți permiteai să faci în prostie, să dai pe rafală, de exemplu, la fotografie sau să filmezi în prostie și pe Alaska leg eu. Nu era chiar așa, aia costa și trebuia să-ți alegi cu atenție cadrele, trebuia să le expui corect și pe urmă montajul era în sine o altă artă, cu tăiere, lucru manual. Cu farfă. Nu ca așa cum Ce mai vrea să te întreb despre filmul ăsta? Ce a însemnat pentru tine? Dan spunea că a descoperit lucruri și despre el. Tu mai aveai de descoperit lucruri despre tine și cum se vor vindeca în terapia asta? Tot timpul ai ceva de descoperit din tine, orice faci. Dacă mergi și treci strada și vezi o chestie și prin aia te poți descoperi. Nu despre asta e vorba. Ci, nu știu, când lumea de obicei ar trebui să învețe nu doar din propriile experiențe, ci din experiența altora sau din povestea altora. Și cumva ar trebui să te oglindești în fiecare familie sau în fiecare om sau, nu știu, noi toți avem părți unii din alții și... Asta e și cumva... partea faină a filmului, că poți, într-un fel sau altul, să empatizezi cu cineva din familia. Exact. Cumva e ca și într-un sitcom sau într-un serial despre o familie sau despre un grup anume. Cumva te identifici cu unul dintre personaje. Și atunci, da, te duce mai departe și îți dai seama că, bă, și la noi așa au fost în familie. Și mi-aduceam aminte când îi vedeam pe oamenii aia că aveau seratele alea în care dansau, că și la noi era la fel. Deci la noi în casă veneau vecinii de la etajul 2 și 3 și tata la covorul, îl punea deoparte și de să dansa și se cânta. Și eram sub masă și mă uitam că eram singurul copil. Pentru mine asta a fost o altă surpriză frumoasă a filmului. Am descoperit cum se pot anima lucrurile prin muzică și am uitat să povestesc cu Dan lucrul ăsta, dar a avut o idee foarte faină să-l ia pe colegul nostru, Miki, care se ocupă de dansuri populare ungurești și știe muzică. Și în momentul în care ce vedeam pe peliculă e dublat de muzica respectivă, lucrurile și povestea devine mult mai intensă și mai interesantă. Muzica are efectul ăsta și o bucată care poate ți s-ar părea plictisitoare, știi, și dubine, dacă îi pui muzică, una, două, îți vine cheful de dans. Și oricum, prin muzica aleasă de mic și pusă pe fundal, cumva te transpunea în sufrageria oamenilor respectiv și erai acolo, deci nici ce mâncă ea și cum se distrează. Dar acum nu se mai face asta. Poate dar nu prea se mai face poate asta. Poate la voi, în Florești. Nu, în Florești nu se mai face, că tu vreau junglea sexuală din Florești, nu se poate. Ai umblat atâta vreme pe lângă reporter, sigur că n-ai fost atentă niciodată, dar tot ai primit câteva informații despre ce înseamnă jurnalismul. În această calitate încerc să te provoc să-i pui o întrebare a Idei despre filmul, peliculă de familie. Care ar fi întrebarea aceea?
și nu te eschiva. Știu, întrebarea mea pentru mine ar fi dacă eu aș fi fost pusă în situația lui, dar n-aș mai fi făcut film. Și acum răspunde. Răspunsul este probabil că nu. De ce? Pentru că, după cum ți-am spus, Adinea, și n-ai fost atent de reporter ce asta ești. E meseria mea. Exact. Pe mine mă fascinează alte lucruri. De ce avem nevoie de oameni ca și Dan, care să observe aceste lucruri, care pe lângă mine o să treacă. Pe mine m-ar fi fascinat imaginile, dar nu m-aș fi gândit să fac film din aceste imagini.